Îți mulțumesc ție, Lună, pentru mijlocirea, pe lângă Cel care este unul și care este totul, pe lângă Cel care este Alfa și Omega, ca El să-mi audă rugăciunea. Lună, eu te rog să-mi explici, dar ești atât de departe de cuvinte, de logică, de gândirea discretă, de înțelepciune. Tu ești o stare secretă, ești o stare de nedescris. Lună, tu ești începutul tuturor cunoștințelor profunde. Când mă cufund în apele tale calme, nu cer nimic, nu încerc să identific ceva. Stau în afara luminii. Cu cât intru mai mult în tine, cu atât mă vei atrage mai mult. Dar nimic nu este clar în tine. Ești nesfârșită și fără nuanțe. Mă pierd în tărâmul umbrelor. Tu ești mlaștina bogăției nemăsurate. Conții toate totemurile, zeii preistorici, comorile trecutului și timpului care nu a venit încă. Tu ești matricea dincolo de inconștient. Tu ești creația tuturor definițiilor. Lună, oamenii te venerează. De când rasa umană a dezvoltat o conștientizare, ei ți-au asociat-o. Ca o inimă de argint perfectă, ai luminat în întunericul tenebrelor mele. Tu ești lumina de care mă îndoiesc vag, domnind în adâncurile sufletului meu orbit. Lună, datorită ție, mă cufund în obscuritățile universului. Acolo, unde entități lacome așteaptă o mică rază de conștientizare, în dimensiunea nebuniei, în singurătatea absolută, în delirul înghețat, în tăcerea durerii numită poezie, mi-am dat seama că pentru a fi eu însumi, trebuie să merg într-un loc unde nu fusesem niciodată. Cad în mine însă și de fiecare dată tot mai adânc. M-am pierdut când am alunecat în necunoscutul sinelui meu. Gata cu obscuritatea, Lună, tu ești o concavitate infinită, o gură deschisă conținând toată setea din lume. În această aspirație, în acest spațiu, am putut în sfârșit să reflectez la totalitatea luminii, o lumină arzătoare pe care ai transformat-o în reflexia ta rece. Nu lumina care mă însoțește, ci cea care mă luminează. Lună, nu ești absorbită. Tu doar exprimi ceea ce primești. Cine primește lumina ta, va ști ce este nimicul. Mulțumită ție, m-am convertit într-o recepție totală. În noapte, fiecare formă nemiloasă și rigidă este anihilată de lumina ta, începând cu rațiunea mea. Sub lumina ta strălucitoare, îngerul este un înger, fiara este un animal sălbatic, un nebun este un nebun și un sfânt este un sfânt. Lună, tu ești o oglindă universală. Fiecare se vede în tine. Îți mulțumesc, Lună, că îmi permiți să primesc pur și simplu ceea ce este.